Prima problemă o vom începe și anume este vorba de activitățile care le-am avut la sfârșitul anului și începutul anului. Este vorba de Revelionul 2013. După părerea mea, și amuntul a fost ceva nou, ceva inedit, inclusiv orășelul sau orașul Moș Crăciun a arătat demn de o capitală reședință de județ. Vreau să subliniez două lucruri și anume faptul că iluminatul stradal este realizat în baza contractului pe care l-avem cu societatea care a câștigat licitația cu privire la mentenanța iluminatului public în municipiul Călăraș, în caietul de sarcini fiind trecut și obligativitatea acestuia de a realiza iluminat stradal de sărbători și sper ca de Paște să avem iluminat stradal cu ocazia sărbătorilor de Paște și, bineînțeles, de sărbătorile de an, iluminat pentru sărbătorile de an. El face parte din contractul general. Începând de astăzi, veți vedea că se va demonta. Și, bineînțeles, al doilea eveniment care s-a petrecut a fost cel de Bobotează. Sincer, am fost impresionat și eu de numărul mare de oameni care au venit la Bobotează. Poate au venit din două motive. Unul, pentru că am realizat s-a reluat activitatea cu da botezul cailor și am văzut că mulți oameni au venit și am spus foarte clar, ar fi bine ca să se facă o preselecție și să vină într-adevăr caii care merită să fie evaluați, nu toți caii. Dar până la urmă și acei oameni sunt bucuroși că li se poate boteza cailul și atunci nu mai fac acest lucru. O preselecție în vederea participării la concurs. Și bineînțeles, ce a fost mai inedit a fost acea activitate cu concursul Cea mai bună fasole, dar pentru a nu crea anumite discuții și anumite probleme, vom încerca de la anul să nu mai vom da diplome de participare și nu vom mai da locul 1, locul 2, locul 3. Cele 9 restaurante care au venit cu fasolea lor. Deci am solicitat, da, am zis așa, dom'le, veniți alături de primărie. Ce am observat? Cred că sunt unii oameni care sunt împotrivă sau consideră că așa este normal. Bun, vi se pare corect să fiți trăit în aceeași beznă, fără să simțim într-adevăr că trecem printre niște sărbători de iarnă pe care toată lumea, în toată lumea asta mare, le sărbătorește cu cât mai mare fast, să trăim în același întuneric? Foarte ușor pot să vorbesc. De la anul nu mai face, dar după părerea mea, este un act cultural, un act de deschidere. Este ceva normal în orașele mari. Noi n-am fost obișnuiți cu așa ceva și de-aia li se pare ceva un lucru anapoda. 2.700.000 de lei, cât s-a cheltuit pentru sărbările de iarnă în contextul în care a fost 9 zile, în care zi de zi au venit artiști și au participat, s-au organizat în fiecare zi concursuri. Vă face un program care va fi afișat să știe toată lumea. Foarte bine. Bun. Pentru că oricum vreau să vă anunț, începând de anul ăsta voi face un program cultural care va cuprinde toate acțiunile pe anul 2013 organizate de primărie împreună cu Consiliul Local. Consiliul Județean a organizat ziua de Crăciun și ziua de Revelion, celelalte au fost organizate de primăria municipiului Călăraș. Deci a început să fie o emulație. Lumea dorește altceva. Vreau să vă spun că m-am oprit pe stradă. Chiar am fost în primele 4 seri la spectacole și lumea chiar felicita numai pe mine, ci organizatorii acestui eveniment, pentru că a fost altceva decât a fost până acum. Și, într-adevăr, iluminatul în oraș a fost super. Și mie mi-a plăcut. În orașul Moș Crăciun. Bun, vis-a-vis de acțiunea de Bobotează, vreau să vă spun că au participat 9 restaurante pe care, prin intermediul asta, le mulțumesc. Este un început și sper ca la celelalte acțiuni pe care noi o să le facem la primărie pentru călărășeni și pentru Călăraș să participe toate unitățile de alimentație publică. Au participat cei de la Podul 4, Monica, Intim, Imperial, Casa de Vis, Dumbravă, Hestia, Baden și Don Michele. Le-am pus în ordine în care au și confirmat participarea lor. Poate datorită unei comunicări necorespunzătoare n-au participat și celelalte. Nu e niciun fel de problemă, eu aștept la celelalte
acțiuni, pentru că vom face și alte acțiuni pe parcursul anului. Acum, înainte să vin la dumneavoastră, am intrat pe un site, de fapt ne-a parvenit o ofertă cu privire la niște căsuțe destul de măricele. Vom vedea care sunt prețurile pentru ele, să avem căsuțele noastre, pentru că ați observat pe timpul unui an, în timpul unui an vin o serie de agenți economici care vor să-și vândă marfa de diferite feluri și atunci pentru a avea uniformizare al încăperilor sau a chioșcurilor unde se vând aceste lucruri, vom închiria aceste căsuțe prin serviciu de piețe și obare. Asta e prima